Procedură de modificare cotă de TVA My Inventory. După ce ne-am logat în My Inventory, mergem pe Master Data și deschidem meniul Taxes. Apăsăm Refresh ca să ne apară toate taxele și selectăm Standard. Pe ambele coloane, Purchase Tax și Sales Tax, schimbăm cota de TVA 19 cu 21, 9 cu 11 și 5 îl setăm 0. Ne asigurăm că totul este setat corect și salvăm. Ne întoarcem în meniul principal apăsând My Menu din colțul din stângă sus. Rămânem în Master Data și selectăm meniul Majos Groups. Apăsăm Refresh ca să ne apară toate grupele și pe coloana Sales Tax verificăm dacă avem vreo grupă setată cu Tax Rate 3. Dacă găsim, dăm click pe denumirea acelei grupe și setăm Tax Rate 2. Apoi salvăm și ne întoarcem în listă apăsând Overview în stânga sus și verificăm dacă mai există ceva cu Tax Rate 3. Dacă nu, ne întoarcem în meniul principal și am terminat.